Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Când înțelegi că oamenii pot oferi doar ceea ce au în interior. Episodul 1. Iluzia reciprocității. Există un moment de maturizare interioară care nu seamănă cu nimic din ce ai trăit înainte. Nu este un moment de intensitate, nu este un moment de răspunsuri, este un moment de liniște. O liniște în care, pentru prima dată, începi să vezi clar că oamenii nu îți oferă ceea ce meriți, îți oferă ceea ce pot. Dar până să ajungi aici, a existat un drum în care ai crezut altceva. Ai crezut că iubirea este reciprocă prin natură, că ceea ce oferi se întoarce, că prezența ta va fi întâlnită cu prezență, că adevărul tău va fi întâlnit cu deschidere. Și poate pentru o vreme ai trăit așa, sau poate ai sperat, dar viața începe încet să fisureze această convingere. Nu într-un singur moment, ci în acele experiențe care nu se aliniază, în acele relații în care ai fost acolo, dar nu ai fost ales, în acele momente în care ai vorbit, dar nu ai fost auzit, în acele legături în care ai iubit, dar ai întâlnit distanță. Și atunci începe să doară, nu doar pentru că nu primești ceea ce ai oferit, ci pentru că începi, fără să-ți dai seama, să întorci întrebarea spre tine. Ce neregulă cu mine? De ce nu sunt suficient? Ce ar trebui să schimb? Și astfel, în tăcere, începi să te ajustezi, să fii mai puțin, să ceri mai puțin, să simți mai puțin. Nu pentru că vrei, ci pentru că încerci să păstrezi conexiune. Aceasta este iluzia reciprocității. Nu doar că aștepți să primești ceea ce oferi, ci începi să crezi că, dacă nu primești, trebuie să devii altcineva.